Ce se întâmplă dacă îngheți o persoană timp de 100 de ani? Fry, cel mai faimos tip ce livrează pizza, a dormit într-o cameră cryo pentru 1000 de ani și s-a trezit într-un nou experiment. O grămadă de aventuri și chiar a devenit un meme. Fry poate fi invidiat, dar poate nu vorbim de fantezie. Astăzi, ideea de a îngheța oameni pentru renașterea lor ulterioară a apărut încă din secolul al XVIII-lea și mulți oameni de știință de atunci au sprijinit-o în mod activ. În 1967, o persoană a fost plasată într-o cameră cryo pentru prima dată și de atunci numărul de voluntari continuă să crească. De ce? Arată destul de tentant să te întinzi într-un frigider special câțiva ani. Dormi suficient și te trezești în viitor. Oamenii de știință pot cu ușurință să îngheți o persoană, dar ei au unele probleme cu dezghețarea acestora. Puteți pune o persoană într-o cameră cryo pentru 100 de ani, dar nu există garanția că atunci când alarma sună, persoana înghețată să fie capabilă să se ridice. Sângele nostru este principala problemă, deoarece orice lichid se transformă într-o grămadă de mici cristale, la o temperatură scăzută. În cazul în care corpul devine puțin cald, acești țurțuri vor cauza sângerări interne și persoana va muri, chiar și ținând seama de realizările tehnologice. De aceea această procedură nu este sigură. Pe de altă parte, doar 50 de ani au trecut de la prima persoană care a fost înghețată. Așa că nu știm sigur, poate în 2067 oamenii de știință vor găsi o cale de a ne dezgheța în viitor. Iată un fapt interesant. Nasturii pentru îmbrăcămintea de bărbați sunt așezați pe partea dreaptă, iar la îmbrăcămintea feminină pe partea stângă. Știm că nu poți să aștepți să verifici dacă este adevărat, așa că uite, probabil că vă întrebați de ce este așa. Nu poate fi doar pentru a distinge hainele bărbaților de cele ale femeilor. Pe lângă acestea, sunt multe lucruri în acest scop. Fuste, spre exemplu. Am studiat temeinic întrebarea și am găsit mai multe motive pentru această conspirație cu nasturi. Cercetătorii cred că este din cauza slujitoarelor, care le așteau pe femeile bogate să îmbrace. Marea majoritate dintre aceste fete, ce lucrau din greu, erau dreptace, ceea ce înseamnă că nasturii pe stânga făceau procesul de încheiere a hainelor mult mai ușor și mai rapid, iar în acea perioadă, chiar și cei mai bogați bărbați se îmbrăcau singuri. Cei mai mulți dintre voi ați fi de părere că peștii nu pot vorbi. Toată lumea știe că peștii sunt proști și în mediul subacvatic este complet liniște, pentru că există prea puțin aer pentru a vorbi. Cu asta suntem cu toții de acord, că într-adevăr nu este suficient aer, cel puțin pentru ca oamenii să vorbească. Dar cine a spus că sub apă viețuitoarele nu au putut să vină cu propria lor cale? După ce sunetul călătorește de 5 ori mai repede în apă, ar fi ciudat să nu folosească acest lucru în avantajul lor. Cu toate acestea, gama de sunete disponibile pentru pești nu este foarte largă. Natura nu i-a înzestrat cu rezonanțe vocale. Prin urmare, locuitorii subacvatici fac zgomote cu tot ce pot folosi, cu solzi, cu aripioarele, divers cufundători. Spun că uneori puteți auzi gronhăieli, adânc sub apă, însă nu vă faceți griji, nu este vreun porc nefericit sau vreun crecăn, ce este tras pe fundul mării. De fapt, mai multe tipuri de pești pot gronhăi, de exemplu blenii ruginiul. Nu cred că aceste sunete apar doar pentru că ele nu au nimic de făcut. Fiecare sunet depinde de situație. De exemplu, macroul după întâlnirea cu pești de sex opus începe să fremete fericit, iar peștele balon face de obicei sunete, din cauza că se teme, iar acești pești își umflă corpul producând o răcăială puternică. Nu glumim, prieteni, unii pești folosesc sunete ca să îndepărteze sau să atragă alți locuitori ai oceanului, pentru că da, ei pot auzi. De ce este căscatul contagios? Probabil vă întrebați cum funcționează căscatul. Când cineva din cameră cască, toți ceilalți cască, ca și cum ar fi o comandă. Care este motivul pentru acest efect ciudat? Adică dacă o persoană are nevoie de mai mult oxigen, nu înseamnă că toată lumea are nevoie. Să fim sinceri, oamenii de știință nu au găsit încă un răspuns adecvat la această întrebare și sunt sugerate constant noi teorii. Cea mai grozavă dintre ele este aceea în care căscarea este o manifestare a empatiei. Avem reacții neuronale în cap, așa că atunci când vedem manifestări la altă persoană, îi imităm mișcările celelalte persoane. Cu cât cunoaștem mai bine persoana ce cască, cu atât avem mai multe șanse să empatizăm cu ea și avem mai multe șanse să căscăm. Aceste lucruri nu se aplică grupurilor de persoane cu un nivel crescut de somnolență. De exemplu, dimineața într-un metrou sau la prima oră de școală. În aceste cazuri, persoanele ce cască își doresc să se întoarcă într-un pat călduț